Nu vine după mama aia, ca să facă aici un pic de treabă eu. De ce vei cotei după mine? Vezi, poate te împiedici pe aici. Cred că nu iau mami. Ai grijă, da, știu că e lui mami, ai grijă să nu te împiedici. Da? Așa se vorbește? Sau da? Da. Așa, mami. Da, eu, mami. Da. Da. Dar ce ai în mână? De-l ai napolitani? De-l ai mai napolitani? Nu la baba. Nu învăța să vorbească așa. Baba, ce e baba? Hai, salută-l pe tata, hai. Salut, tati. Eram de acasă, l-am lovit pe băiat. Ai grijă să nu scape băiatul la câine. Trebuie să așeze și el ca să... O măjeră de treabă. Da, nu, are că e mic ce să fac. Asta e bună. Facem și noi treabă cu cât de cât. Dar să știi că dacă nu te uiți tu, mama, aici nu e nimic. Și să mă fotografiez de dată de niște. E o problemă. Bânduc! Bânducu! Ai bânduc! Am bânduc, mami! Bânducel!
Nu merge la cățel! Sunt la cățel. Ai grijă. Poate e dor de tine. Nu mă trage pe mine. Nu Da, poate. unde trage? Uite. Nu coment. Ieri am comentat mai mult. Nu, și ala să le vede, dar nu ieri nu. Nu punem în oțeală că te curentează? Nu, e apă acolo. E apă. Acolo. E apă acolo. Într-unii bate lumina ce bine se vede. Ei, de la nu cred că facă. Dar nu știu. Ho, ho, ho. Parcă e la colibrii haiducilor și acolo e mai urât. Să uite și să comenteze cu ăsta la telefon. Ai grijă, nu te duci în beci. Că pe și-a zis, stai liniștit. Am visat. Ce? Nu știu ce m-a întrebat, dar nu știi că... Așa, am visat. Ovidiu l-a întrebat, dar eu nu știu, ei văzut că e așa? Zice, dar și gata, aia am visat. Eu nu m-am întrebat și Ovidiu, dar și nu a fost să uitați. O filmat, o scos niște poze, băiatul. Și el a visat. Măi. Are premoniții. Curios. Te-am prins în poză. Șmecher copilul ăsta. Hai ca să iau leac de la distanță. Opa! Ce piața? Da, ai grijă să nu-ți dar că scap la tine. Nu-i voie, mama, nu. Betonieră. Betonieră. Beton. Ce faci aici? Vine cu asta. Ce, mamă, ce? Ne scoate miopă, ce? Ne scoate miopă. Dar nu-i dai drumul. Vrei să-i dau aici, vrei să-i
acolo tu. Tu. Uite, de unde te duci la câine? Are și unul și are și unul și are. Trei ore am până, 3 ore am până. Nici la casă, nici la casă. Dar care știu să iei? Cât de mult? Nu, nu amețesc, ele mă simt foarte rău. Amețesc, ele mă simt foarte rău. Asta sunt eu de terminat. Asta sunt eu de terminat. Amețești. Amețești. Din cauza stărilor. Vino la mama mea să poți să o filmă. Nu te uiți pe mine. Ești curajoasă. Ești curajoasă. Nu, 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 nu te urca, n-ai voie. Dar îți dau camera, ți ia, coboară și ia camera tu un pic și de acolo dacă ai curaj. Așa. Hai că mai ai 3 minute. Stai acolo, Vanuța. Nu atinge nimic, nu atinge nimic, așa o ții pe laterale. Nu acoperi. Așa?